is with all your courage. Trust in your friends and you can win. No matter what the weather, it's sunny in our hearts. Kick off, the passes fly like lightning. Good ball, the tension's so exciting. We'll do our best together until the game is won. When we're together, we practice to be strong. People put us down, saying we're the underdogs. The road to the final is long and hard, but none of these things matter when we score a goal. Hey! Stand up if you love football. Our passion for football shines like lightning. Stand up if you love football. Never give up until the final whistle. Stand up if you love football. In Azuma 11. In Azuma, hey! In Azuma, here we go. In Azuma 11. Ce-ți face piciorul? E bine? Da, nu-i mare lucru. Bine, mă bucur să aud. Deci se pare că mergeți în echipa națională. Da, stai cu ochii pe noi, mergem până la capăt. Stai puțin, tu nu știi, nu? A? Și noi jucăm în echipa națională, nu știai? Campionii din anul precedent intră automat în turneul din anul următor. Ce? Să nu fim învinși era țelul nostru principal, singurul la care ne gândeam. Dar acum că nu se mai poate, avem un obiectiv nou. Ce obiectiv? Să ne luăm revanșa în fața echipei Raymond la faza națională, firește. Sună bine. Avem șanse mari să ne întâlnim din nou pe teren. O echipă de legendă. Raymond câștigă finala locală în turneul Frontiera Fotbalului. Am învins! De câte ori ai spus asta? De 1000 de ori și am să o mai spun. Am câștigat turneul, băieți! Am câștigat turneul! Încă un bol de tăiței, domnule antrenor. Da, și eu mai vreau 2. Mâncați cât vreți, băieți, umpleți-vă stomacul. Foarte interesant că băieții de la Royal merg și ei în etapa națională. Eu zic că e foarte bine că o să jucăm iar cu ei pe o miză mai mare. Poftim găluștile, Nelly. Presupun că ești foarte încrezător că vei ajunge în finală, nu-i așa, domnule Evans? Câștigătorii turneului precedent joacă într-o divizie separată. Sunt complet separați de restul echipelor din turneu și asta înseamnă că nu vom putea juca cu Royal decât abia în finală. Nu știam asta. Încă o finală cu Royal. Ușurel, Mark, nu merge prea departe. Hei, Nelly, de unde știi atât de multe despre turneu? Am citit absolut toate regulile din protocolul turneului. Vreau să înțeleg totul foarte bine înainte de a intra pe teren. Înțeleg. Asta e fantastic, Nelly, ești nemaipomenită. Numai așa se câștigă. Celia, vreau să mă ții la curent cu toate bârfele. Iar Silvia, tu te vei îngriji de nevoile fizice și mentale ale echipei. Sigur. Păi ce bune sunt! Sunt sigur că nu voiai să auzi că am pierdut meciul. Totuși, până și înfrângerea are un rost. Ba chiar, cred că poți învăța mai mult dintr-o înfrângere decât dintr-o victorie. Îți datorez scuze, Jude. Te-am lăsat pe mâna lui Dark, nu o să-mi o iert niciodată. Ce vrei să spui? L-am lăsat practic să te crească și eu nu m-am implicat cu mare lucru. Cu toate astea am reușit să rămâi loial familiei tale. Mă tem că n-am fost un tată bun. Și totuși ai reușit să înveți din propria experiență și mi-ai depășit cu mult așteptările. Asta e mult mai important decât să câștigi un turneu 3 ani la rând.
Deci, cum vorbisem... În legătură cu Celia, nu-ți face griji. Da? Știi, vreau să vină să stea cu noi, fiindcă încă o iubesc foarte mult. Dar pe ea n-am întrebat-o ce vrea. Este foarte bine acolo unde e. Da, înțeleg. Hei, ne mai dai încă o porție dublă de găluști? Eu mai vreau niște ceai. Domnule antrenor, niște găluși, te rog. Și pentru mine, când te mai eliberezi, te rog. Regret, copii, mai am ingrediente pentru o singură porție. Bine, atunci, Nelly, ți le lăsăm ție. Da? Mi-ai spus cumva Nelly? Scuze, domnișoară Raymond. Nu-i nimic, poți să-mi spui așa. Atâta vreme cât nu uitați că vorbesc în numele președintelui în orice privință, oricât de neînsemnată. Cuvintele mele sunt ale lui. În cazul ăsta, domnișoară locținitor de președinte, ce cuvinte înțeleptei pentru echipa ta? Reputația școlii Raymond se bazează acum pe clubul nostru de fotbal. Vreau să faceți tot ce vă stă în putință să câștigați etapa națională. Desigur, poți conta pe noi. Așa-i? Băieți, vom reuși! Vom ajunge pe cele mai înalte culmi! Cred că la Mark totul este o fantezie. Adică, ți se pare că nu trăiește în realitate? Ba, sigur că trăiește în realitate. Vreau doar să spun că are o imaginație uimitoare pentru joc. Și nu numai când joacă. Uneori am senzația că își conduce echipa spre teritorii încă neexplorate. Este incredibil. Înțeleg. Ei da, ăsta e Mark Evans. Știi, când eram la Royal, tot ce mă preocupa era să țin pasul cu ceilalți. Nici măcar colegii de echipă nu erau îngăduitori. Uitasem de plăcerea de a juca fotbal. Dar acum îmi place mult mai mult echipa asta. Și mi-am redescoperit dragostea pentru fotbal. Regret, am închis azi. Întoarce-te mâine. Charles Island? Ei, văd că nu m-ai uitat. Te uitasem până acum 5 secunde. Văd că încă le spui verde în față. Am auzit că Raymond a învins Academia Royal în etapa locală. M-am gândit la tine și am venit să te văd. Nu mai spune. Uite, băiatul ăsta este capitanul echipei, domnul Mark Evans. Cum? Evans? Nu-mi spune că are legătură cu David. E nepotul lui. Ca să vezi. Deci așa se explică. Domnul ăsta... Exact, a făcut parte din Inazuma 11. Da, știam eu. De când am auzit de bunicul și de Inazuma 11, sunt unul dintre cei mai mari fani ai voștri. Sunteți o legendă. Legendă? Da, ați fost invincibili. Nimic nu vă stătea în cale. Ați fost cei mai tari, cei mai grozavi de pe pământ. Chiar crezi asta? Spune-mi, ai auzit despre tragedie? Da, am auzit. Interesant. Ascultați, asta nu schimbă faptul că Inazuma 11 a fost o echipă fantastică. Dacă nu ar fi fost accidentul, ați fi câștigat mai departe. Și asta vrem noi să facem acum cu echipa noastră. Vrem să fim exact ca voi. Știam eu că nu trebuia să vin. Domnule! Stați! De ce ați plecat așa? Nu cred că trebuie să ne privești ca pe niște eroi. Echipa Inazuma n-a avut eroi. Și nu am fost chiar atât de grozav pe cât crezi. Cum așa? Dar ați făcut parte din echipă, nu-i așa? Ați fost coleg cu bunicul. Inazuma 11 a renunțat la tot, știai? A renunțat la fotbal. Ce vreți să spuneți? Niciunul dintre noi nu a mai încercat să se ridice. Toți am abandonat jocul. Toți i-am întors spatele. Chiar dacă am fi încercat să jucăm din nou, n-am fi fost decât o umbră a gloriei apuse. Așa că, până la urmă, ne-am retras toți. Continuați. N-a fost nimic de legendă în toată povestea. Inazuma 11 a abandonat fotbalul ca o echipă ratată. Așa s-a sfârșit visul. Și de ce v-ați mai obosit să veniți azi la restaurant?
Vă spun eu de ce. Fiindcă de fapt încă iubiți fotbalul. De asta ați venit să-l vedeți pe domnul Hillman, așa-i? De ce nu încercați să-l jucați din nou? Ce ai spus? Domnul Hillman s-a întors. Hei, doar e antrenorul nostru acum. Haideți cu noi pe malul râului să jucăm. Haideți, știu că vreți. Haide! N-ai nimic de pierdut. Dar, Seymour... Luni dimineața, Inazuma 11 se întâlnește pe malul râului. Să fie acolo. O reuniune? Domnule antrenor, ați spus Inazuma 11? Așa am zis. Pe bune? Inazuma 11 chiar o să vină acolo? E deja aranjat. Vor juca un meci amical cu echipa școlii Raymond. Ura! Ce grozav! O să le arătăm mititeilor ăstora cum se joacă. O să jucăm contra echipei Inazuma 11, incredibil! O să jucăm cu niște legende! E senzațional! Oh, mama! Mulțumim că ai acceptat să fii arbitru astăzi. Ne-a ajuns mult. Glumești? O reuniune Inazuma 11? Cum să ratezi așa ceva? Cred că visez. O să jucăm fotbal cu Inazuma 11. După 40 de ani, legenda reînvie, ha? Eu unul de-abia aștept să-i văd pe teren. Cum te simți, Builder? Mai amorți piciorul? Deloc! Mă simt foarte bine! Hei, băieți, mă năpătesc amintirile. Nu ne permitem să-i lăsăm pe prichindeii ăștia să ne bată. Va fi un exercițiu grozav! Nu că am avea nevoie! Salutare! E domnul Suffolk, profesorul de sociologie. Știam că a fost în Inazuma 11. Ca să vezi surpriză! Uite-l și pe proprietarul curățătoriei chimice din fața gării. Și domnul Hairtown de la frizerie. Ei, acum că mă gândesc, cred că i-am văzut pe toți prin oraș. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Domniță, eu voi lua o scurtă pauză azi. Domnule Mildred, nu-mi spuneți că... Mai, sincer, nu credeam să-i mai văd jucând vreodată. Atenție, băieți! Dați tot ce puteți și depuneți toate eforturile! Să-i dăm drumul! Mă uitați bine, piticanilor! Ăsta e fotbal în stilul Inazuma 11! Ce? Șutează așa din prima? A trecut ceva vreme. Nici o problemă. Scuze, Seymour, am vrut să degajez și... Mă gândesc să-l dau afară pentru asta. Ce jenant. Oh, vai. Ce ții și cu puște din ziua de azi? Nu știu când să renunțe. Zău așa. Incredibil. Și ce dacă au trecut 40 de ani? Inazuma 11 poate mult mai mult decât atât. Adică ăștia sunt legendarii Inazuma 11? Meciul ăsta este un dezastru. Nu credeam că o să țină. Ei, așa stă treaba. 40 de ani înseamnă mult timp. Îmi pare rău, Mark, dar bătrânii ăștia nu sunt grozavi deloc. Înțelegi acum ce spuneam? Legendarii Inazuma 11 pur și simplu nu mai există. Legenda nu are nicio legătură cu asta. Ce vă reține? De ce nu vreți să jucați? Jucați de parcă nu ați avea suflet. Faceți de rușine jocul pe care îl iubiți așa de mult. N-avem nimic de învățat dintr-un astfel de meci. Haide, Island, oprește-l!
Tornada de foc! Sunt mult mai ruginit decât credeam. Știam că s-a terminat totul când am renunțat. Și acum avem dovada. Gata, ajunge! Ce se întâmplă aici? Hillman? Suntem legendari în Azuma 11, nu-i așa? Haideți! Iar băieții ăștia sunt niște copii care aspiră să devină ce eram noi cândva. Domnule antrenor? Avem o răspundere de a le menține tragi visul, oameni buni. Trebuie să le arătăm spre ce aspiră, să le arătăm adevărata Inazuma 11. Adevărata Inazuma 11? Are dreptate. Am fost invincibili în Azuma 11! Se pare că i-am trezit. Legenda este reală. Puteți fi siguri. Aici! Omnul mingei de foc! Oh, wow! Dragonul Trovitor! Și uite originalul. Mâna de zeu! Incredibil! Originalul este chiar mai bun! Haide, Island, arată-le ce poți! Haide, Builder! Asta e! Așa se joacă, băieți! Da! Se pare că îmi făceam griji fără motiv. Fantastic! Ce lovitură a fost asta? Domnule arbitru, putem lua o pauză? Una scurtă, vă rog! În fotbal nu există time-out. Dar e foarte important! Vă rog mult! Oh, bine. Super, durează doar o clipă. Băieți, adunarea! Asta a fost. Celebrul cocoș de foc. Și-a luat numele de la un cocoș? Abia acum ți-ai dat seama. Aha, și am văzut lovitura pusă în practică sub ochii noștri. În mod sigur trebuie să o învățăm. Bine, dar cine o să o facă? Păi, este nevoie de viteză foarte mare și de un salt foarte înalt. Deci... Se pare că vorbesc toți aceeași limbă. Ne trebuie viteză și înălțime, nu? Se pare că e rândul atleților. Înseamnă că e rândul tău, Nathan. Și cred că Axel va fi celălalt. De ce nu ești lângă coechipierii tăi? Eu sunt mai timid. De obicei nu mă amestec în figurile astea complicate. Și n-am cine știe ce prestanță. Exact așa cum eram și eu la început. Ce? Vorbești serios? Ascultă la mine, nu sta deoparte. Fotbalul nu înseamnă că joacă mereu aceiași oameni. Trebuie să fii pregătit să intri în joc în orice moment, cu trupul și cu spiritul. Iar prezența ta va fi remarcată de lume mai devreme sau mai târziu. Remarcată? Haideți, Axel și Nathan! Arătați-mi ce puteți! Bine! Vai de mine! Deja vor să încerce mișcarea asta? Nu vă grăbiți! Sunt sigur că puteți, băieți! Hei, Charles! Să le mai arătăm o dată? Sigur, nu văd de ce nu. Cred că am înțeles. Cocoșul de foc! Mâna de zeu!
Cheia mișcării este distanța dintre ei. Trebuie să atacați amândoi mingea de la aceeași distanță, altfel nu merge. Înțeleg. Deci așa merge. Bine că ai observat, Jim. Hai, dați-vă tăie, băieți! Încă o dată! Da! Să începem! Asta e! O să le iasă acum. Cocoșul de foc! Le-a ieșit! Excelent! Știi, Seymour, acum îmi amintesc. Ce anume? Fotbalul poate fi chiar un joc distractiv. Nu-i așa, băieți? Copiii ăștia nu vor fi doar buni. Au șanse mari să ajungă ei legendarii Inazuma 11. Da. Știți ce? Următorul nostru meci va fi la națională, băieți! Da! Ce? Nathan s-ar putea întoarce la clubul de atletism? Dar etapa națională începe în doar câteva zile. Nu ne trebuie problema asta acum. Îți respect sentimentele, Nathan, dar totuși următorul episod. Asta este turneul național. Meciul a scăpat de sub control. My little heart can take no more. You must know because it's sore. You make me feel so sad because I need you back.